bun găsit la un episod odată tuturor Roblox și revin după voi. Și nu pot să trec de asta, băi, și vede. Știu că ăla primul, uite pe uite cum a trecut ăla, trebuie să fac și eu ca ăla. Omor prostul ca mine, mă. Vine ăsta ca gata, nu te du-te. Te duci tu primul. Da, mai duc eu primul. Acolo mă duc. Am luat, dar... Hai ce să trec, Nu, mă, nu! Nu știu cum trece ăștia. Vine ăla după mine! Trebuie să mă duc la scris și mă bate mama mea și da, nu mă bate, da. Mamă, uite-l pe ăsta să mor, că ăla e criptonita mea să mor eu. Este criptonita mea să mor eu, ăla. Da, să mor eu. Ia uite-l, bă, cât... Da, dacă era cât ăsta... Putea să-l terminăm, că știe, nu? Nu e aici. Da, gura mea că aici e. Pula în gură, că acolo e. Mă duc tare. Asta e mama mea și... Chiar asta e, știu. Da, știu cum e asta, știu. Aici nu trebuie mereu, nu știi că trebuie doar aici să... Hai, te atingă, știi? Level 5. Easy, my boy. Easy. Mamă, întrebă. Câte am eu? 1, 2, 3, 4, 5. Am 5. Asta adică 4. Bine, am 5. Pe acolo trebuie. Mai jos din față. Bă, aici, bă, de prost. Bă, dar pe unde dracu mă bagă pe mamiaș? Pe aici. Doamne, mă bagă pe ele pe toate, știi?
v-am pupat. Nu pot, nu pot să trăiesc de prostul ăsta. Asta nu trebuie. Știi, trebuie doar și... Lasă că ești prost. Am mers aici. E așa cel mai bun. Am 4. Mă, se rude. Așa. Ce prost eu ăla. Păi... Tot e bă prost. Na. Am ajuns de unde am plecat. Până înainte am făcut-o. Acolo trebuie. Trebuie de ăsta, asta e întâmplarea mea. Trebuie să găsesc eu acolo o cale de scăpare. Deci coin, am 80 coin. Ok, am trecut de ăsta, și pe aici prin labirintul de paște. Am trecut de ăsta, mă. Ce coin? Masă 10 coin, ok. Eu vreau pe ăsta 10 coin, așa poate și eu pot mai, he? Mă atacă? Degeaba. Pula mea. Dă-mă până ai lipire. Că tot nu mă ăla, îți dai seama că ăsta. Cum de că scap de aici? Știu și mie cum scăpam de aici. Nu, acolo. Atât trebuie când era checkpoint-ul. Am rupt pe mine, nu pe ele. Am luat și pe el, la tipățări, ok? Ok,
vino, așa. Așa, mamă, ce m-am păcălit, mamă, ce mai... Am păcălit pe acolo. Cum m-a omorât? Asta prin perețe, cum m-a omorât? Zi-mi și mie. După aici, așa, aici. Și l-am păcălit de pe... Mamă, n-ai unde să faci tu aici? Da, era să trec. Dacă merg după ăștia pe aici, nu pot unde să trec. Dacă nu mă omoară prostii de așa, nu? Yes. Știți acolo? Da. Nu, aici, uite unde era. Ce pula mea. Ia. Bine, mă, băi și fete, hai că ne vedem în episodul următor. Toate cele bune și pa,